Așa, bună ziua, eu astăzi vreau să prezint lucrarea, laboratorul atât cât și teorie, pentru că video acesta le va include pe ambele. Așadar, haideți să începem, intrăm în Visual Studio. În față vedem designul aplicației, este destul de banal, pentru că este luat din, este făcut pe baza exemplului din cartea PO. Așa, ce include acest design? Include textbox-uri, mai multe textbox-uri, label-uri, butoane, acestea sunt butoane, un shape care este o linie banală și group box-ul, ne-am grupat mai multe controle. Așadar, haideți să vedem ce și cum se întâmplă și cum lucrează. Aici este o bază de date cu salariați, unde putem introduce ID-ul, numele, prenumele, vechimea salariului și salariul, adică vechimea cât s-a întârziat, după cât am înțeles. De asemenea, putem exclude introducând ID-ul. Putem vizualiza suma salariilor la toate salariile, cea mai mică vechime, adică deci și cel mai mare salariu. Mai întâi de toate, am început aplicația cu design-ul. Am făcut designul la toată aplicația. Am inserat un data grid view, toate controlele necesare și am început mai întâi să fac o clasă nouă, clasă publică. Așa, haideți să facem așa frumos. Ok. Am făcut un connection string și am făcut o funcție care se conectează la baza de date. Cred că prin funcție este mai bine pentru că facem funcția odată și nu scriem acest string de conectare de mai multe ori. Așadar, începem din tăi cu... Am făcut de asemenea o mică funcție care face redimensionarea data grid view-ului după coloane. Adică coloanele le întinde pe toată mărimea la data grid view. E o funcție ușoară, nu cred că ne oprim aici. Mai departe, inserăm persoanele. Se face prin intermediul try, catch și aici mai am și un finality care curăță toate câmpurile. În try am o structură de date în program CS, aici, este structura unde avem următoarele variabile cu care va lucra programul, nume, prenume, ID-ul salariatului, vechimea și salariul. Așa mai mult nu trebuie. Și fiecare variabile îi atribuim datele din fiecare text box. Funcția este cu parametri, desigur luăm parametri în ordinea lor respectivă. Mai departe facem interogarea în SQL. Interogarea este banală și este prin parametri. Prin aron, da, sunt niște parametri. Mai departe, fiecărui atribuim fiecărui parametru datele din structura noastră. Adică, spre exemplu, acest exemplu, îmi cer scuze de un fel de tautologie, așa, ID user, noi atribuim valoarea date ID, care a fost atribuită din textbox. Deschidem conexiunea, executăm și o închidem înapoi. În caz de eroare, afișăm mesaj de eroare. Așa. Mai departe avem ștergerea unei persoane. Așa. Această funcție este mai ușoară, de ce ne se face prin try catch. Include doar simplu un parametru și funcția care șterge, adică interogarea. După câte vedem where ID user este egal cu parametrul nostru care îl primim. De asemenea, deschidem conexiunea, executăm interogarea, închidem conexiunea și afișăm mesajul succes. În caz contrar, afișăm eroare. Mai departe, afișarea. După câte s-a putut vedea aici, este folosit un pic altfel parametrul la ștergere.
dacă acolo la inserare am folosit parametrii prin aron, aici este un pic altfel. Ce de asemenea demonstrează că putem opera diferit cu datele. Mai departe avem afișare. Afișarea se face printr-o singură simplă interogare, select all from salary. Chemăm funcția de care am amintit mai sus, deschidem conexiunea, facem un obiect de tip data table, un obiect de tip SQL data adapter și umplem data adapterul cu data table, după cât vedem. Executăm, închidem conectarea, facem un refresh și facem o redimensionare pentru că să afișeze corect. Este o funcție simplă. Mai departe avem suma salariului. De asemenea este o afișare simplă care seamănă cu cea de mai sus, doar că aici am folosit ca intermediu de afișare un text box, după câte vedem, ca parametru l-am primit, și am folosit metoda read. Da. Este o metodă care nu a fost folosită mai sus. De asemenea, în sarcină se cere mai multe variante de afișare. Eu am folosit metoda read. Și în text box vom afișa read, adică vom citi suma, adică coloana care are numele suma, transformăm în string și o inserăm în text box-ul nostru și închidem conexiunea. Mai departe, cer scuze, pe cea mai mică vechime lucrează asemenea sumei salariului, doar că folosim altă funcție. La sumă a fost suma, aici min, funcția min în interogare și aici funcția max. Ele lucrează la fel. Așa, haideți să testăm programul. Așa. Am uitat să specific pentru fiecare buton am tratat evenimentul respectiv, am chemat funcția din clasa database handling, am chemat funcția, am inserat parametrii respectivi care deja sunt, după cât vedem, numele controalelor și atât. La fiecare prin clasă am chemat funcția, inserând parametrii. Așa, haideți să pornim programa. Programa arată în următorul fel. Când se pornește, facem un display data, vedem toți angajații. Haideți să introducem un angajat, ID-ul 12, year, așa, max 12, vechimea la să fie 12, salariul 15.000, ok? Dar până a pasa introducere, hai să vedem care este cel mai mare salariu, este 9.000. Mai introducem pe mine, vedem că am apărut, vedem cel mai mare salariu este 15.000. Așa, cea mai mică vechime este 1, suma salariilor 72.000. Așa, vedem că cu vechimea 1 este doar o persoană, persoana cu ID-ul 10. Introducem ID-ul 10, ștergem, a fost eliminată cu succes și să vedem cea mai mică vechime. Este 2 deja. După câte vedem, da, este într-adevăr 2. Funcționalul programului este cam acesta, mai mult nu s-a cerut. Eu mulțumesc pentru atenția acordată și spun la revedere!